Hai salut băieți și fete, eu sunt Rise, iar în acest videoclip i-am furat contul de Brawl Stars al unui prieten. Acum nu știu dacă se va supăra, așa că înainte de a începe acest videoclip nu uitați de like și subscribe, așa că eu vă las cu videoclipul. No, bun, băi și fete, sunt aici pe contul propriu zis al prietenului meu. Acum nu știu dacă se va supăra, așa că haideți să vă arăt ce brawler are. Deci are efectiv max power pe Shelly. Și fiți atenți, dăm aici mai în jos. Bine, o să-mi cer și scuze că i-am intrat pe cont, dar în fine. Dăm aici, uitați pe cine are, băieți, mitic. Bun, n-ai niciun legendară, văd. Runaway Grey, noi să-i consum nimic de pe cont, adică din, na, just keep breathing sau așa mai departe. Angelo, wow, vreau să joc în episodul de azi finally some drama cu Angelo, așa că dacă mai vreți videoclipuri de genuri la mine pe canal, dați like și subscribe. Deci uitați ce are, așa că haideți să băgăm un meci. No, bun băieți și fete, acum sunt în meci și gen vreau foarte mult să ajung la tier 50 ca să iau acel star drop legendar, pentru că l-aș face fericit și poate i-ar pica Spike, pentru că pe contul meu, mine am Spike și gen și dorește foarte mult, sper, dar nu știu să-i pică Spike, poate să-i prind și colegii de clasă cu mine și na, l-aș face fericit băieți. Deci, un like și vreau un pică Spike din start grupul ăla legendar. Bine, normal, n-am cum să le iau direct start grupul ăla legendar pentru că... Take a deep breath. You're flirting with danger, darling. Stau o veșnicie să iau start grupul. Ok, deci ăsta nu mă lasă în pace. Ce tupeu are pe el? Hai. Oh, I'm fierce and I'm fly. Da, văd că te enervezi, normal că te enervezi. Gata, Sonic. N-ai ce căuta. Ok. Și haideți să facem noi un win. M-am învățat pe Fortnite, băieți, scuzați-mă. Oh, I'm fierce and I'm fly. Mă joc și pe Oh, no you didn't. Hashtag winging. Ăsta e primul meci câștigat. Iar nu time to spill the tea. Battle flow. Ok, am făcut. Deci mere un pic. Ok. Hai să luăm astea. Să-i facem power up. Pe cine facem băieți power up? Îl are pe Edgar? Nu l-are, bă. L-am confundat pe Edgar cu Mortis. Și fiți atenți, băieți. Acum. Hai să-i maxăm. Sau nu, băieți, nu-i maxăm nimic, ok? Pentru că, da, ar fi urât să-i consum banii, gen, da, coins-urile. Și gen, da, îi facem aici multe trofee. Uitați și ia la 10.000 de trofee, așa că 9301. Haideți să intrăm în... No, bun băieți, am revenit cu al doilea meci. Am oprit sound efectul pentru că s-auzea cam nașpa pe filmare. Am mai avut câteva tentative de filmare, dar nu mi-a ieșit pentru că nu mă auzeam deloc. Așa că haideți să-l omorâm pe ăsta. Meciul trecut am luat win-ul ăla mare, îi facem gen tire, ajungem la tire-ul 50 și luăm acest star drop, îl facem fericit. Să dea Dumnezeu să pice Spike pentru că v-am mai spus. Sau nu cred că v-am spus. Pe contul meu am Spike și îl dorește și el. Și na, băiatul e și coleg de clasă cu mine și na. Deci băieți, nu i-am luat contul cu un scop rău, i-am luat contul cu un scop bun.
Haideți să... Pe asta așa... Mă cam enervează tureta lui Jesse. E... Da, deci îmi place rău ținta lui Angelo, e cea mai tare țintă. Hai că... Muertos, scrie pe tine. Da. Ok, mai suntem 3. Hai, vină încoa, fă-te încoa, fă tucă. Bă, nu te cred. Mă omoară tureta lui Jesse. Deci, 2 hituri trebuia să mai îndea. Cam enervează să-i omorăm tureta. Am planuri azi, băieți. Ok, băieți, a murit, nu-i nimic. Bari îi facem aici trofee băiatului. Revin... revin din următorul meci. Bun, băieți. Am intrat în următorul meci. Acum am vrut să... vreau să joc la knockout. N-am mai intrat într-un meci normal pentru că, băieți, voi muri normal. Și l-am luat pe brawlerul ăsta. Am uitat cum se numește. Normal, bine. Faza e că nici nu prea m-am mai jucat Brawl Stars în ultimul timp. Bine, m-am mai jucat. N-am să mint. Dar ultima oară când m-am lăsat de jocul ăsta, ultima oară, și ciudat a sunat, băieți, m-am lăsat să fac un patron de jocul ăsta și n-am mai jucat de atunci. Bine, n-am mai jucat, am mai jucat puțin, dar nu prea mult. Am dat aici un win, văd că nu mi-a dat niciun Brawl Pass XP. Asta este. Păi, cam acesta a fost videoclipul. Nu uitați de like și subscribe pentru mai multe videoclipuri. Am să încerc scuze în fața colegului meu pentru că am luat contul, dar l-am luat cu un scop, adică să filmez. Îmi cer scuze dacă vi-a văzut videoclipul ăsta, bro. N-am reușit să ajung la tier 50, v-am dezamăgit pe toți, așa că cu voi a fost Rise, vă pup, ceau!